Bună ziua și bine v-am regăsit la o nouă ediție Contra Mitologia cu Florin Maghiar și Mădălin Hodor. Astăzi o să discutăm un subiect un pic diferit față de cele discutate în edițiile anterioare. Ne întoarcem la draga noastră mult iubită economie comunistă și situația din perioada dinainte de 1989 și vom aborda problema penuriei energetice. România este o țară care în spre sfârșitul anilor 80 se confruntă cu o criză acută, majoră a energiei, atât în sectorul industrial cât și în sectorul public, privat, întreruperi frecvente ale curentului electric, penurie de gaze și așa mai departe. Vă propun astăzi să ne reîntoarcem la documente și să citim și să comentăm împreună o astfel de notă din decembrie 1989 a Securității, a Direcția a doua de contrainformații economice, o sinteză referitoare la, citez, modul necorespunzător în care este organizată și se desfășoară activitatea în termocentralele pe cărbune. Pentru cei care nu cunosc neapărat detaliile subiectului, existau trei tipuri de furnizori de energie în perioada comunistă. Era vorba de centralele pe cărbuni, de centrale pe hidrocarburi și hidrocentralele. Acești trei mari furnizori asigurau energia în sistemul energetic național. Ce ne spune nouă Securitatea despre termocentrale? În permanență, cantitatea de energie electrică este mai mică decât cea stabilită de programul aprobat prin decretul prezidențial, cu circa 25%, creând astfel implicații deosebite. În loc să acționeze energic prin toate mijloacele pentru asigurarea funcționării grupurilor energetice din aceste termocentrale la nivelul sarcinilor de plan, conducerea Ministerului Energiei Electrice, fără nicio aprobare, a dispus folosirea zilnică a capacităților de producție din hidrocentrale peste prevederi, cu circa 600-700 MW. Zic că aici ajungi, încercăm să explicăm un pic, să explicăm foarte clar care era ideea. Ideea fiind nu că termocentralele, neproducând cantitatea de energie care era prevăzută în plan, trebuiau să intre pentru ca lucrurile să rămână la un nivel acceptabil. Să suplinească nivelul de energie pentru economie. Mm-hmm. Trebuia suplimentat nivelul de furnizare energie electrice de undeva. Și acel de undeva nu putea să fie decât din producția hidrocentralelor. Sau din import. Dar și acolo era o problemă, pentru că, nu așa, importurile se plăteau în valută, iar Nicolae Ceaușescu nu era foarte vesel să dea foarte mulți bani pe importuri de energie. Acolo erau prevăzute niște cantități destul de fixe de import, așa încât pentru a rezolva lucrurile, practic, Ministerul Energiei jongla un pic cu cele trei categorii de furnizori principali. Dacă nu mergeau termocentralele la capacitate, băgau mai mult din partea de hidrocentrale. Mai mult însemnând, iată, peste 600-700 de megawați. Și Securitatea, care supraveghea ce se întâmpla în economia comunistă, spune mai departe. Și ne arată și care și ne arată și un pic care era cum ministerul ăsta al energiei electrice încerca să păcălească un pic lucrurile. Pentru a nu fi depistat această practică, da, adică era făcută intenționat, sigur, minciuna. Da, da. În raportul scris pe care îl înaintează zilnic la guvern, conducerea Ministerului Energiei Electrice nu prezintă ponderea reală a unităților energetice în structura producției totale de energie electrică, iar în ultima săptămână s-a recurs chiar la modificarea artificială a cifrelor, afișate continuu pe ecranele terminalelor video instalate în unele cabinete ale membrilor din conducerea guvernului, astfel încât acestea să concorde cu cele prezentate în scris. Deci, practic, ce făceau? Modificau inclusiv cifrele care apăreau pe terminalele unde membrii guvernului, să înțelege, miniștrii, nu?
supravegheau... Probabil că miniștri de resort și cred că și primul ministru și cei care erau direct implicați. Trebuia informați. Erau informați, dar ei aveau niște terminale pe care echipurile nu se afișa, da. Se afișau datele de consum. Și așa, Ministerul Energiei modificau cifrele acolo. Curgea burtiera cu... Burtiera cu cifre false. Cu cifre false. Bun. Ca să nu se alarmeze guvernanții. Da, și probabil să nu se alarmeze, dar să nu întrebe. Că, normal că dacă ție ți apăreau niște cifre din astea mari la consumul hidro, probabil că ministrul energiei ar fi întrebat, bă, da, stați un pic, dar de ce consumăm așa de mult pe partea de hidro? Problema nu era numai cu consumul. Mm-hmm. Problema era și cu depășirea capacității și... Da. Aici... problemele care puteau să apară din cauza asta, da. Defectarea aparatelor, uh-huh. a întregii hidrocentrale. Da, pentru că dacă turai hidrocentrala să funcționeze la parametri, la ultraparametri, un timp mai mult decât ar fi trebuit, riscul de a defecta, cum spuneai tu, utilajele, aparatele, era foarte mare. Și golirea barajelor. Golirea barajelor, da. Și avem, dacă te citesc chiar mai departe, avem, așa de exemplu, este chiar un exemplu dat în document, în ziua de 4 decembrie, anul curent, deci suntem în decembrie 1989, când termocentrale pe cărbune au produs în realitate 2830 MW față de 4250, deci undeva aproape jumate. Din cât trebuia să producă, valoarea medie programată s-a raportat la guvern că acestea au realizat 3610. În aceeași zi însă, deși hidrocentralele Lotru, Vidraru, Stejaru și Mărișelu au fost în continuu menținute în funcțiune, adică ce spuneai și tu, că erau turate la maxim ca să suplinească, se forjau hidrocentralele, realizând în medie 550 de MW, la guvern nu s-a raportat nimic despre folosirea acestor unități. Stări de lucru similare s-au înregistrat și în zilele 5, 6, 7, 8 decembrie. Deci era o întreagă, nu se vedea vreo îmbunătățire, și, deci nu era vorba de o chestiune accidentală. Într-o zi nu au mers termocentralele și am pus hidrocentralele, am găsit soluția asta. De fapt, nu mai mergeau deloc și situația se urma să se mențină așa timp de câteva zile. Timp de săptămâni, luni. Aici încolo, pentru că problema era că trebuie să producem fără să importăm. Sau cât mai puțin. Sau cât mai puțin, deși nu puteai să asiguri necesarul de energie fără să importi. Uh-huh. Oricât ai fi forjat. Bun, întrebarea firească pe care poate o să ne pună cei care ne ascultă sau se uită la noi, dar de ce trebuia, domnule, atâta? Unde se ducea atâta energie? De ce trebuia ăștia să producă atât de multă energie și care era până la urmă, de ce se chinuiau să facă lucrul ăsta? Ca să întrețină sistemul economic falimentar. Uh-huh. Fabricile care mergeau în gol, uh-huh. produceau lucruri pe care nu le cerea nimeni, pentru ca oamenii să aibă de lucru, astfel încât să nu iasă scandal în țară. Da. Ăsta e cercul. Este un cerc vicios plin format din găuri. Da, în care practic ei ce făceau? Întrețineau o industrie care consuma prea multă energie, înghițea prea multă energie pentru cât profit sau producție făcea. Nu puteau să închidă fabricile și întreprinderile, chiar dacă am vorbit în emisiunea anterioară de șomajul tehnic și tot felul de artificii prin care oamenii erau trimiși acasă sau plătiți mai puțin salarii decât ar fi trebuit să fie plătiți. Deci, în ciuda artificiilor astea, totuși nu puteai să-i trimiți pe toți acasă, pentru că erau sute de mii de muncitori. Nu, că nostalgicii o să ne spună, păi toată lumea avea de lucru în România înainte de 89 și nu exista șomaj și toată lumea avea servici, nu, că ăsta este un leitmotiv pe care... Avea un loc din care să se întoarcă acasă, mai precis, cum spui tu, avea un loc de unde să se ducă și să se întoarcă, că de muncit mai puțin, bani mai puțin și restul lucrurilor mai puțin. Dar ei nu puteau oricum să închidă aceste fabrici, nici să facă ceva cu ele, nu știu, să le reașeze cumva industria asta, să retehnologizeze sau să închidă alea care nu mergeau și să facă o reconversie, ceva, orice fel de măsură din asta, pentru că asta însemna sute de mii de oameni pe drumuri. Și sute de mii de oameni pe drumuri însemna sute de mii de potențiali oameni care să conteste regimul.
Da, nu aveau ce să facă și pentru că Ceaușescu, încercând să devină autonom în producția industrială și agricolă, astfel încât să nu mai fie nevoie de importuri și împrumuturi, da, a construit cumva inițial, dar după planurile lui, nu după strategia proprie și personală. Strategia lui personală, s-a gândit că poate să lege industriile între ele. Uh-huh. Și practic tu depindeai fabrica de țesături, da, sau fabrica de oțeluri, turnătoria, de o energie enormă pe care trebuia să o primească pentru a produce niște lucruri pe care el nu le mai vindea nicăieri sau nu le folosea în vreun fel, fiindcă fabricile aveau nevoie de mai mult decât atât. Aveai un element de materie primă, dar mai aveai nevoie și de altele. Da. Alea nu existau și practic tu făceai... Pentru că pe lanțul care era construit ca fiecare fabrică să depindă de o alta și un lanț de, din ăsta, un flux de producție. De producție care pornea de la furnizare de materie primă până la subansamblu, după aia produs finit, după aia nu știu ce, deci fiecare își făcea câte o bucățică. Purchasing și logistică. Da, fiecare făcea câte o bucățică, problema era în momentul în care unul dintre aceste zale de lanț nu funcționa sau se întâmpla ceva acolo, pentru că asta însemna că era blocaj în tot lanțul de producție. Toate celelalte, dacă o fabrică nu reușea să producă un subansamblu necesar altor 5 fabrici, care la rândul lor nu produceau cele care erau necesare celor alte 10 fabrici, și de la o singură fabrică putea să stea întreg sistemul economic, întreg sistemul industrial. Oricum, cu toate astea, chiar dacă nu stătea, da, el mergea în gol. Da. Pentru că bicicleta asta pe care pedala poporul român învârtea doar lanțul, nu, da, și roțile. Da. Și tu dădeai la lanț. Da. Roțile stăteau pe loc pentru că nu plecai nicăieri. Da. Produsele alea nu se distribuiau practic pentru că nici nu existau de cele mai multe ori. Uh-huh. Fiindcă nu aveau cum să fie făcute. Asta e încă o chestiune care, la care poate o să discutăm mai pe larg și o să mai revenim la ea. Raportările astea false și cum se răstogăleau. Cum se rostogolea din nou minciuna, da, despre care am vorbit și care era componenta esențială a regimului comunist, da, minciuna generalizată, cum se rostogolea și în domeniul ăsta al industriei și al realizărilor din fabrici, cum se raportau cifrele false și cum rapoartele astea se întorceau practic împotriva celor care le emiteau. Pentru că, de exemplu, și ăsta a mai fost un exemplu pe care concret l-am mai și dat și care se găsește în, tot așa, în rapoartele securității, raportând fals că tu ai făcut, nu știu, 2500 de, dau un exemplu, 2500 de autocamioane la Brașov, dar tu în luna aia, de fapt, n-ai făcut decât 1500, nu? Luna următoare, tu trebuie să faci alte 2500 plus 1000 care vine din luna anterioară, ca să recuperezi producția. Ori asta nu se recupera niciodată. În felul ăsta se pierdeau contracte. Exact. Și inclusiv asta, pentru că era un autosabotaj și un sabotaj la adresa, adică care se reflecta și în ceea ce încercai să vinzi în exterior. Pentru că la un moment dat, știu situația asta, pentru că oamenii trebuia să totuși să fie plătiți cumva, să nu se ducă acasă cu 0 lei la salariu. Chiar oamenii din fabrică, administrația, conducerea uzinei și a fabricii încerca să găsească metode, tot fel de artificii ca această minciună să fie susținută. Și se ajunsese la un moment dat la un soi de canibalizare, adică se furau piese de la camioanele care erau gata pentru export, da, date de bune și se aflau pe linia de expediție ca să se facă alte camioane care urmau să fie și alea care ajungeau la export. După aia veneau rapoartele securității care urmărea și chestia asta. Partenerul ne-a raportat că, nu știu, au pus camionul să meargă și a căzut, de exemplu, s-a găurit, nu știu, n-avea țeavă de eșapament, n-avea nu știu ce. Lipseau piese din ele, efectiv. De exemplu, exportai camioane militare în Irak. Uh-huh. Pe ăla care ieșea de pe linie, luai cutia de viteze. Uh-huh.
și o puneai pe ăla pe care îl produceai acum. Da. Pe cel de pe care îl luasești cutia și îl dădeai de gata, îl trimiteai. Nu mai era responsabilitatea fabricii, pentru tine nu era o problemă. Da. Nu mai era problema ta. Ăla ajungea acolo și nu mergea. Nu mergea, nu punea. Ce se întâmpla? Trimitea o echipă de specialiști. Da, da, da. De întreținere. Că poate nu știu ăia, egiptenii nu poate știu să pornească. Poate era o problemă, da. Nu știu să pornească camionul. Și în felul ăsta se furau căciulile, fiecare își fura căciula și o lua și pe a celuilalt. Da, de fapt era o permanentă goană de a amâna niște lucruri, că până la urmă, cred că își dădeau seama că la un moment dat nu o să meargă chestia asta la infinit, adică cât puteai să minți, că până la urmă se întorceau astea și veneau ăștia și spuneau, stai un pic, ce ați făcut aici? Funcționa o vreme și funcționa mai ales cu statele astea care erau asemănătoare. Uh-huh. Pe ăștia puteai să-i minți. Da, păi aveam niște relații din astea de barter, îi mai păcăleam, lasă că nu, n-am mers ăsta, lasă că îți dăm alte... Petrol. Dăm altceva. Cu țările arabe. De da, dar era într-adevăr, cum spui tu, era un fel de a-ți fura căciula foarte simpatic, așa, generalizat. Da, hai să revenim și să citim și fraza de încheiere din raportul ăsta. O citești tu? De la... Da, sigur. Vorbeam de ziua de 4 decembrie. Da. Stările de lucruri similare s-au înregistrat și în zilele de 5, 6, 7 și 8. Mm-hmm. Cred că aici puteam să punem toată luna. Da, păi, cu siguranță. Nu cred că era o diferență. N-aveai cum. Nu puteai să scoți, nu știu, câteva mii de kilovați din pălărie. Și să vedem și de ce. Așa. Pentru că potrivit estimărilor făcute de specialiști, ca urmare a acestei practici, adică a raportărilor... A folosirii hidro mai mult decât... Da, a folosirii puterii hidroelectrice. Da. În ultimele 10 zile din lacurile de acumulare de pe râurile interioare a fost consumată o cantitate de circa 200 de milioane metri cub de apă. Există un risc ca în cazul menținerii situației, capacitatea acestor rezerve să fie epuizată în întregime în circa 70 de zile. Deci mai au 3 luni. Mai aveau 3 luni până să se golească. Să termine și lacurile de acumulare. Ce spuneai tu mai devreme, că la începutul emisiunii, de fapt, că riscai forjând hidrocentrale să nu mai ai apă cu care să le alim, cu care să o alimentezi. Deci ar fi secat în 3 luni de zile, din decembrie. Deci ianuarie, februarie, martie. În martie 90 noi nu mai aveam lacuri. Din ce cauză se întâmplă asta? Pentru că raportările false la producția de energie puneau presiune pe sistemul hidroelectric. Exact, minciuna. Minciuna, de exemplu, minciuna descrisă în cifre. Mm. Aveam programat un consum... Asta este nu din situația din Sistemul Energetic Național 4 decembrie 1989, ora 6.30, că ăsta este chiar... 6.30, uite câtă precizie. Precizie. Foarte multă precizie. Da, când era vorba de cont, erau foarte preciși când era vorba de rapoartele astea. Producție. Producția de energie. E vorba de 9200 de megawați programați. Uh-huh. Situația reală din sistem era cu vreo 600 de megawați mai puțini. 8600. Și la guvern s-au raportat 8400. Uh-huh. La fel stau lucrurile și în zilele următoare. Dar uite-te la, hai să ne uităm la ultima, la structura producției, că acolo se vede, să văd cifrele cel mai bine, da. Jos, la hidrocentrale, acolo e programat 1200, da? Situația reală din sistem 1900, deci ca să dai seama că forjau la greu, deci ei spuneau că hidrocentrale au produs 1200, dar de fapt ele produseseră 1900, iar la guvern raportau 1100, adică ca să nu se vadă că... Am respectat, chiar suntem sub parametri. Suntem sub parametri, absolut. Da, deci suntem sub 1200 programații, de fapt depășiseră de 10 ori. Pe hârtie totul stătea bine, dar hidrocentralele chițăiau și scoteau fum. Scoteau fum, ieșea fum din ele. Da.
Da. Asta este, încă o dată, că simt nevoia totuși să repet niște lucruri. Nu sunt, sunt documente care provin din, din arhivele securității, sunt rapoartele securității, care sunt extrem de precise, după cum poate ați remarcat. Securitatea raportează toate lucrurile astea și aici este încă o chestiune, când practic, deși ei arătau cu degetul niște probleme cât se poate de reale, în realitate nu se întâmplă absolut nimic, pentru că era imposibil să faci ceva. Tu degeaba spuneai că lucrurile astea se întâmplă și că există deficiențe și că există tot felul de probleme, că nu aveai cum să le rezolvi și nimeni nu putea să le rezolve. Se rezolvau din condei, mințind, da. Și chestia asta de fapt... Și ignorând inclusiv genul ăsta de rapoarte. Da, ducea care... la năruirea economiei ca un castel de cărți de joc. Pur și simplu pentru că nu exista o soluție, pentru că, așa cum ai amintit tu, problema a fost de concepție de la bun început. Economia comunistă, industria comunistă a fost planificată catastrofal de prost de la bun început. N-avea cum să funcționeze din anii 70, n-avea cum să funcționeze. Ea a intrat într-o spirală din asta în anii 80, nu din cauza că s-a întâmplat ceva în anii 80, ci pentru că ea a fost prost făcută de la bun început. Ea n-avea cum să funcționeze. Au fost și niște ajutoare, au fost într-adevăr criza petrolului. Exact, da. Au mai fost niște lucruri care s-au întâmplat pe parcurs, dar chiar și fără asta, tot acolo s-ar fi ajuns. Pentru că nu putea să funcționeze, era greșit concepută. Ei, și cu asta, mai vreau să spun chestia asta și cu asta, să înțelegem despre ce este vorba, că era practic, în anii 80 s-a ajuns la imposibilitatea oricăror soluții, adică nici măcar când vedeai problemele și iată că securitatea le vedea și le raporta, tot degeaba le raportai că nu mai aveai practic cum să faci. A rezolva o problemă punctuală, să zicem că a face Aușescu de chestiunea asta, că nu merg, că ăștia forjează hidrocentralele și că nu merg termocentralele, ce putea să facă Nicolae Ceaușescu? Adică ce măsură putea să ia el ca să îmbunătățească lucrurile? Mizeria era atât de mare și preșul atât de mic, exact. Că nu mai putea să fie nimic. Și atunci ei, de fapt, au accelerat lucrul ăsta, numai că n-au făcut micile lucruri pe care le mai puteau ajusta, dar au preferat să mintă și mai mult, adică au acoperit o minciună cu o minciună și mai mare. Și a creat, bineînțeles, ceea ce s-a întâmplat în decembrie 89, când totul a crăpat. Dacă nu se întâmpla atunci... Era problemă de timp, uite, că tot am discutat de chestia asta. Falimentul era oricum... Deci, astea sunt rapoartele din decembrie, dar după cum poate ați remarcat, erau niște previziuni foarte clare în ceea ce urma să se întâmple în 90. Dacă nu se întâmpla chestiunea asta, că nu cădea regimul comunist atunci, în decembrie 89, iată, din punctul ăsta de vedere, nu mai aveam apă în martie, dacă ei continuau stilul ăsta de rezolvare în ghilimele a problemelor, în martie nu mai aveam hidrocentrale. Se termina și cu chestiunea asta. Bun, asta a fost ce am vrut să vă comunicăm astăzi. Asta a fost Contramitologia de azi cu Florin Maghiar și Mădălin Hodor și vă dorim la revedere!